Salutare și bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Azi explorăm grup Chisimise din Boș. Ce așa am descoperit un tunel, cred că era tunel de la de armată, care duceau ăștia numiți muniții. Ce să zic? Cam Ia este. fiți-atent. Bă, eu merg. Bagi? Să activez lanterna. Bă, nu pot să activez lanterna. Bă, nu pot să lanterna. Bă, Alberto, aprindeți lanterna și... Dar nu pot să mi-o aprind. Nicio. Atunci du-te până acolo. Eu nu știu curaj. Bă, eu mă cac pe mine, Hai fric. că mai avem câteva scări. Câteva. În mine aia streptele morții. Hai, mă. Și dacă astea se numesc astea, scările morții? Bă, tu mi merge lanterna. Mie nu. Bine, da. Bă, că se vede pe cameră. Ei, mamă. Bă! Prost, sunt. De ce? E un băiat. Mamă. Bine, dacă am întrebat unde suntem la vechiul muzeum din Buș, la asta, la cum se zice, la clubul elevilor. Pa!